Misiți nutritori, vechiul iho armănescu este elementul după care armânii se leg de alanti populi. To emisija Diază, to emisija pe limba armănească, va să avem una exclusivitate a Horia, una posibilitate a Horia, stricem mușate minuti cu vechiul iho armănescu, cu vechile cântiți armănești. Azi o avem ațatini, o aspită, tu studiolo 3 a televiziei macedonească, snahibă, tinera cântătoare Florentina Costea, care înainte de România de București. Bună ziua și bine veniți tu scânte armănească. Bună ziua, mi găsesc cu multă siuaua, care stă multă ticăli seare. Așa, ți mini zici că tu emisia de azi, mutritoria noștri, vă spoată streacă mușate minuti cu mușata boața ali Florentina. Tine ai un CD cu vechli cântiți armănești. Prota pe scurt, să ne spuni cum viniși pe idei să andreți un CD cu vechli cântiți armănești. Tora boața vas videm, dar apoi maca mutritorii vas menduiască, nu știu, că astea cât îmi șată, videm, care va să vă mendiarea lor. A este CD l-a voit în minte de mai multul chiro, că minduiam că este ghinica ațeli ho vechiul armânescu, si bă avzit că mulți cântători tora tu chirolo de Sony alexiră niheam iholu și minduiam că este imșat că este iho ți-l avem și țin de alihea cum zise și știni, țin aleazia horga de alanti populi, si bă scostul migdani că este mult umșat și este amărtis, nu savdă. Luai legătura cu niscânță cântători, ți au instrumente și ți cântă tugărții. Au ați voi să Hristusesc cu mult al Dimitri Parascos, ți bânează un hoară în Gaveria. El foațel care mult ținu ca este CD si astă tu migdani, alapsin de adun cântițli, si bă cântiții vechi, ți li știu n-ai mai mulți de armâni și băgăm picale, a este CD, n-am demusim, sărună, acolo eu adrăm și înregistrările, acolo în sărună, dar apoi CD-ul îl scoasim București și acolo vinim de adrăm și părăstă seara ati protaoara CD-ului București an. Zicești că cântițele sunt înregistrate tugărții. Spune-ne, cântițele, este zborti vechli cântiți armănești, de care regiuni sunt dominante cântițele armănești tu a estu CD? Eu mi îndescu că sunt o cântiții de pe instituții regionurile eu bânează armâni, că așa eu le avzăi și de la păpâni și de la iunizeam la numță, la andamus eu cântau, auși, n-ai mai multul, și le avzăi la mai mulți armâni, nu mă la cei care vine de vărgării, nu mă la cei vineri de machidui, nu mă la cei vineri de gărții. Toți le cânăștea este cântiții și mi înduiesc că și aței ascultători ți valeavdă, v-aș le aduc aminte. Floritini este cunoscută name să dermename ca cântătoare, tineră cântătoare cu mușata boații, cu aleaptă boații, care mușat li cântă a este vechli cântiți armănești. Spune-mi de Iulia învițaș, de care le învițaș a este cântiți? Le-am avut n-ai mai multe, cum zici, la numță, la andamusile armânilor, acolo eu scânta cu boața, ahurcheau aușli holu și îl țineau așa ți multe săhăți înainte. Mi-a avut mare mirachi tot nascântul, din nic cântam și n-ai mai mult mi-a avut hari și cânticul armânescu, că mi desu că este de unul mușuteața Horia. Mi-a avut mare mirachi tot nascântul, din nic cântam și n-ai mai mult mi-a avut hari și cânticul armânescu, că mi desu că este de unul mușuteața Horia. Pia este CD are ți spre vechli cântiți armănești, deci poți să ne spun câte cântiți vechli cântiți armănești știi tine? Nu le-am misurat, am asigurat sunt multe, m-am sus de 100, minduiescu că sunt. Știațea, poate este ghini ca este să sibă scoasi tu migdani, tu aniți bazină. A este CD, este protlu CD cu vechli cântiți armănești să ți-l ai în dreaptă. Care sunt totale planuri tinitor? Avem zburât iara cu Dimitri Parascos să scutem nica un CD și tora tu chirolul de Sony, tu a zis să doi meși de Sony, mi-am îndămuțit acolo București cu niscânță tineri care sunt veniți de-aua, acolo studiază și cântă tu acolo tu că se bolă București cu vechli instrumente, n-îndămuțim, învițăm de adun niscânti cântitul tot de este vechlili și vrem și cu ei să scutem nica un CD.
Spestipsim ca este a voastre planuri, vă realizează și tu praxă, când vă iasă și acel CD, noi, ca redacție românească, sigur cu mare interes, vă prezentăm ninti mutritorie a noastră, tora să-l dau microfonul tu mâinile tale, ursea și mutritorie su duchească, mușata boații a tinerei cântătoare Florentina Costea, care cu veclile cântiți armănești vă dau una mușuteață tu casele și vă lăpitreacă mușuteață tu casele a mutritorilor a noastră. Ursea. Hai, stau mult.
știși capitană lui. Așteaptă tinerea fată, nica onoară de zăli. Nica onoară de zăli, nica onoară de zăli, nica onoară de zăli, până-și se coacă gărănul, nica onoară de zăli, până-și se coacă gărănul. Până-și se coacă gărănul, până-și se coacă gărănul, până-și se coacă gărănul, gărănul-și cu sicaraman, până-și se coacă gărănul, gărănul-și cu sicara.
șcafidană, înaltă, înaltă, șcafidană, alba roșii, șca mirgeană, alba roșii, șca mirgeană. Valea. Mutram valea, șlăcăr mamo, mutram valea, șlăcăr mamo, catru somno, nimean ghisamo, catru somno, nimean ghisamo. Poartă până la uși, lăi curmază
eu prosfigo la mavru matamo male
suclenta matiamo.
este seară, o țipa este seară la mano, seară-și tot noaptea. O țipa este seară la mano, seară-și tot noaptea. Adonai.
pot le-a dolesne guaclo, vai mormărata la dun caimo. Nu pot le-a dolesne guaclo, vai mormărata la dun caimo. Nu pot le-a dolesne guaclo, vai mormărata le-a dun caimo. Nu pot le-a dolesne guaclo, vai mormărata le-a dun caimo. Vai mormărata la dun caimo. Ești foc de parti la camară clo. Vai mormărata la dun caimo.
Doruta Flori, delicia multi mušati cantis armaneșță, eu pistipsescu ca mutritoria noștță tricură buni minuti cu veclili cantis armaneșță, cantati de tini. Spune, cum ti ducești tu studiolul 3 a televiziei macedonească? Mi hârsi multu, mi duchesc cu multu ghini, haristo multu ți mi-a climat, haristo multu șaților ți lucrară, tie aest emisis, ia să așiți mindesc cum șată, haristo multu șatinilor armâni, de awații cu care avem una multă bună legătură, să aducă maninti lucrul armânescu, anchisită oașu în chiro de adun cu Cristina Costova, că avem de alihea multi lucri mșati te spuneari. Încliniciui multi la tus mutritorii, mindesc cu va vuhare siți de adun azi cu noi, încliniciui multi la tută soia. Pistipsescu ca šalto armaneșță oaspita cu nali registrati vecli cantiți armaneșță, Hristoša cea, a noi tinisiți mutritori, nică să spunem că da puteți să vedeți tuta este mușuteață și a emisia de azi cu vecli cantiți armaneșță, mare ajutor na deadi, firma Joga di Skopje și restaurantul Papu di Skopje, fără care ajutor, sigură că nu vă puteam să realizăm a esta emisie. Soarele tu te la lăgat
este iau la noi.